Salutare tuturor și intrăm direct în subiect, fraților, pentru că urmează un video foarte profund și fascinant care ne va arăta fabuloasa recompensă pe care o poate primi fiecare pământean după ce moare pe acest pământ, precum și ce trebuie să facă acesta pentru a o merita. Toate acestea au fost declarate în anul 1975 în mesajul final adresat umanității de către adevărații noștri creatori, denumiți Elohim în Biblie, mesaj pe care îl puteți descărca gratuit și în întregime din linkul oferit în descriere. Dar haideți acum să vă descriu această recompensă fenomenală. Fie ca această carte să îi ghideze pe cei care îi recunosc și iubesc pe creatorii noștri Elohim, fie ca să îi ghideze pe cei care cred în ei și care își amintesc să comunice cu ei, în acest fel redescoperind sensul originar al rugăciunii, fie ca să îi ghideze pe cei care fac bine celorlalte ființe umane, fie ca să îi ghideze pe cei care cred în ceea ce mi-a fost revelat și în ceea ce a fost revelat înaintea mea și pe cei care sunt siguri că reîncarnarea științifică este o realitate. Toți acești oameni au un ghid și un scop în viață și sunt fericiți. Cât despre cei care nu sunt treziți, nu are niciun sens să le vorbești despre acest mesaj de la Elohim. Cineva care doarme nu poate auzi, iar mințile neconștiincioase nu se trezesc în doar câteva momente, mai ales dacă persoana care doarme găsește somnul ei foarte confortabil. Răspândește acest mesaj în jurul tău celor care fac bine celorlalți oameni. Răspândește-l mai ales celor care, folosindu-și mintea pe care Elohim le-au dat-o, eliberează societatea de lipsa de hrană, de boli și de povara eforturilor zilnice. Ei fac asta dându-le altora timpul necesar autorealizării și al înfloririi și pentru astfel de indivizi este rezervată grădina de pe planeta veșnicilor. Pentru că nu este de ajuns doar să eviți să-i rănești pe alții fără să le faci niciun bine. Oricine a cărui viață a fost neutră va fi considerat ca neutru. Cu alte cuvinte, nu va fi recreat nici să plătească pentru crimele pe care nu le-a comis, nici să primească recompensa pentru lucrurile pozitive non-existente. Oricine care a făcut pe mulți oameni să sufere în timpul vieții sale și care apoi se reabilitează făcând la fel de mult bine ca și răul pe care l-a săvârșit, va fi de asemenea neutru. Pentru a avea dreptul la reîncarnarea științifică pe planeta veșnicilor, acel cineva va trebui să aibă un comportament cu adevărat pozitiv la sfârșitul vieții sale. A fi satisfăcut făcând bine la o scară mică în jurul său este de ajuns pentru o persoană care nu are o inteligență superioară sau care nu este sănătoasă, dar nu este de ajuns pentru cineva care este foarte inteligent sau puternic. O persoană foarte inteligentă are datoria de a-și folosi mintea dată de Elohim pentru a aduce fericirea altora, pentru a inventa noi tehnici care să îmbunătățească condițiile de viață ale acestora. Aceia care vor fi aleși pentru recrearea științifică pe planeta veșnicilor vor trăi într-o lume în care mâncarea le va fi adusă fără să fie nevoiți să facă nici cel mai mic efort și unde vor fi parteneri feminini și masculini creați științific pentru singurul scop de a le satisface plăcerile. Vor trăi aici pentru totdeauna, căutând doar să se realizeze și făcând tot ce le place.
cât despre cei care i-au făcut pe alții să sufere, vor fi și ei recreați, iar suferința lor va fi egală cu plăcerea veșnicilor. Cum nu poți să crezi în toate acestea, acum că știința și vechile religii se explică una pe alta? Nu ești nimic altceva decât materie, țărână pură, și totuși Elohim te-au transformat într-o ființă capabilă să domine materia. Mai târziu vei deveni din nou țărână, iar ei te vor face să mai trăiești încă o dată, la fel cum te-au și creat în mod științific. Elohim au creat primele ființe umane fără să știe că au făcut același lucru care a fost făcut deja și pentru ei. S-au gândit că realizează un minor experiment științific și de aceea au distrus aproape întreaga omenire prima dată. Dar în momentul în care au înțeles că și ei au fost creați ca și noi, au început să ne iubească la fel ca pe proprii lor copii și au jurat să nu ne mai distrugă niciodată, lăsându-ne să ne depășim propria noastră violență de unii singuri. Cu toate că Elohim nu au intervenit direct pentru sau împotriva umanității ca întreg, au exercitat oricum influențe asupra unor anumiți indivizi ale căror acțiuni le-au plăcut sau nu. Tu, cel care zâmbești în timp ce citești aceste rânduri, ești printre cei care l-ar fi crucificat pe Iisus dacă ai fi trăit în timpul său. Și totuși, acum, tu vrei să vezi membrii familiei tale născându-se, căsătorindu-se și murind sub emblema lui, deoarece aceasta a devenit o parte a moralității și a tradiției tale, purtându-te la fel ca cei care s-au dus să-i vadă pe primii creștini deorați de lei, arunci zâmbete ironice celor care cred în aceste scrieri, zicând că ar trebui să petreacă un timp în spitalele psihiatrice. În ziua de azi, când cineva are idei deranjante, nu mai este crucificat. Asta este prea barbar. În schimb, asemenea oameni sunt trimiși în azilele psihiatrice. Dacă aceste complexe ar fi existat acum 2000 de ani, Iisus și toți cei care credeau în El ar fi fost închiși acolo. Cât despre cei care cred în viața veșnică, întreabă-i de ce plâng atunci când pierd pe cineva drag. Atâta timp cât omenirea nu a fost capabilă să înțeleagă munca Elohimilor din punct de vedere științific, era de înțeles ca oamenii să creadă într-un Dumnezeu impalpabil. Dar acum, când mulțumită științei puteți înțelege materia, infinitatea mare și infinitatea mică, nu mai aveți nicio scuză să credeți în Dumnezeul în care credeau strămoșii voștri. Elohim, creatorii noștri, intenționează să fie recunoscuți de către cei care sunt capabili acum să înțeleagă cum poate fi creată viața și care pot face comparațiile apropiate cu vechile scrieri. Acești oameni vor avea dreptul la eternitate. Creștinilor, ați citit de 100 de ori că Iisus se va întoarce și cu toate acestea, dacă s-ar întoarce acum, îl veți pune într-un azil psihiatric. Haideți, deschideți-vă ochii! Fii ai Israelului, voi încă îl așteptați pe Mesia și încă nu deschideți ușa. Budiștilor, scrierile voastre indică faptul că noul Buddha va fi născut în vest. Recunoașteți semnele premergătoare? Musulmani, Mohamed v-a reamintit că evreii au făcut o greșeală în uciderea profeților și că și creștinii au făcut de altfel o greșeală în a-l adora pe profetul lor mai mult decât pe cel care l-a trimis. Așa că spuneți-i bun venit ultimului profet și iubiți-i pe cei care l-au trimis.
Dacă îi recunoști pe Elohim ca pe creatorii tăi și dacă îi iubești și îi dorești să îi primești, dacă încerci să faci bine altor oameni folosindu-ți la maxim potențialul, dacă te gândești la creatorii tăi în mod regulat, încercând să-i faci telepatic să înțeleagă că îi iubești, dacă îl ajuți pe ghidul ghizilor să-și îndeplinească misiunea, vei fi fără îndoială ales pentru reîncarnarea științifică pe planeta celor veșnici. Când omenirea a descoperit formele necesare de energie pentru a călători pe lună, a intrat de asemenea în posesia suficientei energii pentru a distruge întreaga viață de pe pământ. S-a apropiat ziua și luna s-a despicat. Stă scris în Coran, surata 54, versetul 1. De aceea, în fiecare zi de acum încolo, omenirea se poate autodistruge. Doar cei care l-au urmat pe ultimul profet vor fi salvați de la distrugere. Cu mult timp în urmă, oamenii nu l-au crezut pe Noe și au râs de el atunci când acesta făcea pregătiri pentru distrugere, dar nu ei au fost cei care au râs ultimii. Atunci când Elohim au spus locuitorilor Sodomei și Gomorei să părăsească orașele fără să se mai uite înapoi, unii nu au urmat aceste avertizmente și au fost distruși. Acum că am atins stadiul în care omenirea însă își poate distruge toată viața de pe Terra, doar cei care îi vor recunoaște pe Elohim ca fiind creatorii noștri vor fi salvați de la distrugere. Poți să nu crezi nimic din toate astea, dar când va veni timpul, te vei gândi la aceste rânduri din nou și va fi prea târziu. Când cataclismul va avea loc, și sunt șanse mari ca asta să se întâmple curând, datorită felului în care se comportă ființele umane în prezent, vor fi două feluri de oameni. Cei care nu i-au recunoscut pe creatorii lor și nu l-au urmat pe ultimul profet, și ceilalți care și-au deschis ochii și urechile și au recunoscut ceea ce a fost cunoscut acum mult timp. Primii vor trece prin suferință și prin distrugere în clipa finală, iar ceilalți vor fi salvați și luați împreună cu ghidul ghizilor pe planeta veșnicilor. Aici se vor bucura de o viață minunată de plăcere și autorealizare împreună cu înțelepții din vechile timpuri. Ei sunt cei care vor fi așteptați de atleți magnifici cu minunate structuri corporale, care le vor aduce mâncăruri sofisticate pentru a fi savurate în compania unor bărbați și femei de o frumusețe și de o fascinație fără egal, care le vor fi supuși în totalitate dorințelor lor. Întinși pe tronuri împodobite cu aur și bijuterii, întinși pe ele față în față, îi vor aștepta tineri care nu vor îmbătrâni, cărând dulcioare și potire și cu un pahar de la izvor, nu îi va durea capul de la aceasta și nu se vor îmbăta, și cărând roduri din care ei își aleg, și carnea păsărilor pe care o doresc, și vor fi fecioare oacheșe cu larg deschiși, minunați ochi, ca mărgăritarele pe care le păstrăm, drept răsplată pentru faptele lor. Coranul, surata 51, 56, versetele 15-24. Tu, cel care crede în ceea ce stă scris aici, atunci când ghidul ghizilor te convoacă undeva, lasă totul deoparte, pentru că înseamnă că a primit niște informații referitoare la sfârșit. Dacă ești aproape de el în acel moment, vei fi salvat și luat cu el departe de suferință. Tu, cel care crezi, nu judeca faptele sau poruncile Elohimilor. Cel creat nu are dreptul de a-i judeca pe creatorii săi.
Respectați profetul nostru și nu judecați acțiunile și munca sa, pentru că auzim prin urechile sale, vedem prin ochii săi și vorbim prin gura sa. Dacă nu arăți respect profetului, nu îi respecti nici pe cei care l-au trimis pe creatorii voștri. Mesajele care au fost date de mult de Elohim au fost corecte și toți cei care au aderat din plin la ele de-a lungul secolelor au avut dreptate, dar sistemul obscuratist care s-a construit pe spinarea acestor mesaje, folosindu-i pe cei care au simțit ceva pentru ele, a fost eronat. Biserica este într-un proces de dispariție și merită să dispară. Cât despre bărbații și femeile bisericii, să-i lăsăm pe cei care au urechile și ochii deschiși să-l urmeze pe ultimul dintre profeți și să-l ajute să răspândească în jurul lumii ultimul mesaj care i-a fost dat. El îi va primi cu brațele deschise, iar ei vor putea să înflorească și să se autorealizeze în întregime, în timp ce vor rămâne mesagerii celor în care au crezut întotdeauna. Dar de data asta ei vor înțelege cu adevărat, în sfârșit, care a fost sarcina Elohimilor atunci când au creat omenirea și când l-au trimis pe Iisus. Ei vor fi cu adevărat în stare să se realizeze, eliberați de constrângerile bisericii, care este fosilizată și încrustată cu crime și cu inchiziții vechi de mii de ani. Vor putea să facă ceea ce trebuie să facă, să folosească organele primite de la creatori, pentru că Elohimilor nu le place neutilizarea organelor cu care ne-au înzestrat. Bărbații și femeile bisericii vor fi capabili să se bucure de cele 5 simțuri și să se unească fizic pentru totdeauna sau pentru o plăcere imediată cu oricine le place, fără să se simtă vinovați. Acum ar trebui să se simtă vinovați de a nu-și folosi ceea ce le-a fost dat de creatorii lor. Dar odată scăpați de vechile constrângeri, vor deschide cu adevărat mințile oamenilor, în loc să le pună să doarmă. Acum, cu greu mai sunt de găsit vreunii studenți în seminariile romano-catolice, acolo unde sunt antrenați preoții. Dar și acolo sunt unii oameni nefericiți care simt vocația de a răspândi iubire și a deschide mințile oamenilor. Acum 50 de ani, în jur de 50.000 de seminariști erau antrenați la orice oră, dar acum au mai rămas doar 500. Asta înseamnă că sunt cel puțin 49.500 de oameni nefericiți, care au în ei potențialul pentru a radia adevărul și armonia plasate în ei de către creatorii noștri, dar care nu sunt atrași de o biserică învăluită în crime și întuneric. Voi, cei care sunteți printre cei 49.500 de oameni care simt nevoia de a radia adevărul și de a face ceva pentru ceilalți oameni, voi, cei care doriți să rămâneți credincioși creatorilor voștri și lui Iisus, Cel care v-a spus să vă iubiți unul pe altul și să-i respectați pe creatorii voștri, pe Tatăl care este în ceruri, voi, cei care simțiți că acest mesaj este adevărat, veniți cu noi și deveniți ghizi. Veniți și devotați-vă Elohimilor în tradiția lui Moise, Ilie, Iisus și a răspândirii mesajelor lor, în timp ce continuați să aveți o viață normală, autorealizându-vă cu adevărat și bucurându-vă de toate simțurile pe care creatorii vi le-au dat. Voi, cei care sunteți în prezent membri ai bisericii, dați-vă jos acele haine care sunt la fel de triste ca și culoarea lor, culoarea crimelor care au fost comise sub fațada lor. Veniți cu noi și deveniți ghizi pentru omenire pe calea păcii și a iubirii universale.
Lăsați la o parte aceste biserici care nu sunt nimic altceva decât niște monumente construite de către oamenii primitivi, temple în care puteau adora lucruri fără nicio valoare, piese de lemn sau de metal. Elohimii nu au nevoie de temple în orice localitate pentru a se simți iubiți. Este suficient ca ființele umane să încerce să comunice cu ei telepatic, în acest fel redescoperind sensul originar al rugăciunii, deschizându-se către infinit, în loc să se izoleze în clădiri de piatră obscure și mistice. Ipocrizia și mistificarea au durat destul, folosind mesaje sincere la baza lor. Organizații au fost construite și s-au îngrășat pe spinarea lor, așezându-se greșit în lux și folosind frica oamenilor pentru a-și strânge propriile boarfe. Chiar și războaie au fost purtate sub pretextul răspândirii acestor mesaje peste hotare. Rușine! Banii săracilor au fost folosiți pentru a construi o puternică bază financiară. Rușine! Dragostea pentru vecinul cuiva a fost predicată cu arma în mână. Rușine! Egalitatea umană a fost predicată, deși dictatura era susținută. Rușine! Dumnezeu este cu noi! S-a spus pentru a încuraja oamenii să se lanseze în războaie fratricide. Rușine! De multe ori au fost pomenite următoarele pasaje din Evanghelie. Și Tatăl al vostru să nu numiți pe pământ, că Tatăl vostru este unul, cel din ceruri. Matei 23:9. Și cu toate acestea, ei se asigură să fie numiți constant părinte sau monsignor, ori lordul meu. Rușine! Alte texte care spun următoarele sunt citite și răscitite. Să nu luați nici aur, nici arginți, nici bani în cingătorile voastre, nici traiste pe drum, nici măcar o simplă pereche de pantofi, nici două haine, nici toiag și nici doage. Matei 10:9 și 10. Și cu toate acestea, ei se bălăcesc încă în luxul de la Vatican. Rușine! Papa, dacă nu vinde toate proprietățile Vaticanului pentru a-i ajuta pe cei fără noroc în viață, nu va fi admis printre cei drepți de pe planeta veșnicilor. Este rușinos să te bălăcești în luxul realizat pe spinarea celor săraci, folosind mesaje adevărate și exploatând nașterile, căsătoriile și decesele ființelor umane. Dacă toate acestea se vor schimba și dacă acești oameni care au făcut parte din această monstruoasă organizație fără să-și înțeleagă greșeala, renunță acum și își regretă eroarea, vor fi iertați și vor fi aleși pentru eternitate, pentru că Elohim, creatorii noștri, ne iubesc și îi iartă pe toți cei care își regretă sincer erorile. Biserica nu mai are niciun drept să existe, pentru că ea a fost mandatată cu răspândirea mesajelor lui Isus pentru anticiparea anilor Apocalipsei, iar acești ani au sosit. De asemenea, biserica a folosit metode de distorsionare a informației de care ar trebui să-i fie rușine. Cu toate că și-a îndeplinit misiunea, biserica va fi judecată pentru toate crimele sale, iar cei care încă îi poartă hainele pătate cu sânge vor fi printre cei găsiți vinovați. Trezește-te, adormitule ce ești! Aceasta nu este o poveste inventată. Recitește toate scrierile vechilor profeți, informează-te despre cele mai recente descoperiri științifice, în special în biologie, și uită-te pe cer. Semnele cele prevestite sunt aici. OZN-urile, obiectele zburătoare neidentificate, pe care oamenii le-au denumit farfurii zburătoare, apar în fiecare zi.
Vor fi semne pe cer. Asta a fost scris acum multă vreme. De îndată ce te-ai informat despre aceste lucruri, integrează-le pe toate în minte și trezește-te. Claude Rael există, este cu adevărat în viață și el nu a scris ceea ce au scris Moise, Ezechiel, Ilie, Isus, Mohamed, Buddha și toți ceilalți. Nu este un biolog, dar este ultimul din linia profeților, profetul Apocalipsei, adică al timpului când totul poate fi înțeles. Trăiește printre voi chiar acum. Sunteți norocoși pentru că îi sunteți contemporani și pentru că puteți să îi primiți învățămintele. Treziți-vă, adunați-vă și porniți la drum. Veți fi unii dintre pionierii religiei finale, religia religiilor, și vă veți avea locul orice s-ar întâmpla, printre cei drepți pentru eternitate, savurând deliciile de pe planeta celor eterni, în compania minunatelor ființe care sunt gata să vă realizeze toate dorințele. Fraților, aici se termină acest pasaj foarte important, iar dacă vreți să aflați mai multe despre cum arată viața de pe planeta veșnicilor, veți găsi la final un video legat de asta, precum și un playlist foarte interesant care explică mult mai în detaliu mesajele Elohimilor. Nu uitați să vă și abonați la canal pe care eu postez săptămânal, sau să dați și un like, un share sau să lăsați chiar un comentariu în caz că aveți propuneri pentru videourile viitoare. Iar dacă vreți să ne cunoaștem mai bine, datele mele de contact sunt de asemenea în descriere și în caz că vreți să ne și întâlnim în carne și oase, veți găsi chiar acum un video invitațional în partea stângă jos legat de următoarea întâlnire publică la care voi participa și eu. Vă mulțumesc mult pentru atenție, vă pup și ne vedem săptămâna viitoare.